și o să fac un nou episod din Traffic Rider. Am ajuns la misiunea 10. Astfel bine să nu mai dau vreodată în spate, mai ales că fac misiunea asta. 13 secunde, mamă. Dar se va viteză de ca mine. Hai că pot. Nu mai pot. Mai atins. M-a ridicat pe la separată ce era. Acum ce bine. E nașpa că se vede, adică nu se vede bine atunci când te ridici în spate. De asta vedea că se vede momentul de fapt foarte mai bine. Dar din păcate nu pot să comentez la departe de fapt. Hai. Uite așa. Ca să fac misiunea la rost deloc, frână. Cred că ar trebui. Lasă. Ce bagă și asta? Nu contează că acum ajungem imediat. Sau poate nu. Poate 5, 4, 3, 2, 1. Am scăpat la limită. La limită am scăpat. Asta a fost episodul de astăzi. La revedere!